Stai bă, cum s-a pornit? Lol. Am făcut și intro-ul degeaba. Gata, gata s-a pornit. 3, 2, 1, salutare toată lumea, numele este Raele și astăzi jucăm împreună cu Sorin. Andrei și Sorin. M-a jucat cu unul pe nume Andrei și acum îl confund. Așa. Mă confundă. Și... Jucăm Mitosis. Jucăm Mitos! Ok, bă, în următorul video tu faci intro-ul, da? Bine. Hai, ai intrat pe camera care ți-am trimis-o? Nu mi-ai dat invite. Hai că dau acum. Ce lene să dai invite. Nu știu, ne jucăm. Ce să faci? Uite, adunăm bule. Uite pe ăsta acum. Bă, ăsta de Batman. Din greșeala mea la skin-ul de schelet din ăla cu... și tu cu animație. Am puțin lag, nu știu de ce, o să-mi dau după aia. O să sting calculatorul și să-l aprind. Eram mereu cu broadcaster. Ba nu e de la broadcaster, că și înainte să filmez m-am jucat și tot la fel. Fugi, că edita mai căcatul ăla. Bă, dar tu unde n-ai ești? Bă, ești pe locul 3, văd. Nu, sunt pe locul 8. Da, acolo ești pe locul 8. No. Da. Eu sunt pe locul 6. Lol. Ce mă disperă geoși ăștia. Cred că sunt fani, bă. Fani. Dar fanii mei nu? Nu? Nici eu nu? Ok. O să-ți da, am uitat să zic, o să-ți dați canalul în descriere, să nu vă abonați la alea. De ce viață crudă? Nu știu. Ce ai mai zis să vă abonați? Vedeți marea bucată? Ai urechile înfundate. Uite o fată. Am găsit o fată care vrea să mă mănânce și m-a mâncat. Ei! Am 7! Dar stai așa să verific și OBS-ul, că poate nu filmează. Bă, sunt pe 5! Bă, mă asculti? Deci noi filmăm de 2 minute și n-am făcut nimic. Eu am ajuns pe 5! 2 minute și am ajuns pe 5, bă! Ok, 6. Dar unde ai bine? Să-mi dai și mie feed. Dar sper că mă aud destul de bine, că vorbesc mai încet. Și da, nu vă mirați că eu știu tricuri, chestii nebunii. Bă, dar nu trebuie să faci ca un pui ca o pocățea naștere. Nu, mă! Dau cu 4! Locul 2! Lol, unde ești, mă? S-a spart spre mine, l-am mâncat și acum vine unul spre mine. Unde n-ai ești? Nu știu! E... Am 6.000! Mamă, ce puțin. Are 7? Aoleu, am uitat să-mi opresc notificările de la Skype. Că... Zică, până că mă mănâncă ăsta. Ok. L-ai picat și tu unul. Bă, te văd, Rareș de Pro. S-a spart repede. Te văd, uite-mă aici. Dar eu sunt mai mare, știi? Așteaptă acolo, stai. Ce ți-am făcut eu de la viață? Fii antena. Stai lângă mine. Uite, fii atent, iată. Fii atent. Stai. Ia, acum dăm feed. Bă, nu așa. Și da, noi ne jucăm de așa de drag. Încearcă acum. Ți le mânc. Nu. Hai să atunci șmecherie, te uiți, iată. M-am despărțit cu a doua parte, ai văzut? M-am despărțit numai cu a doua parte. Uite, fii atent. Uite, deci te desparți, apeși cătrâle și începi să apeși space. Deci într-un fel așa. Da. Dă mie bucățile mici, că după aia ți le mănâncă. Fii atent. Îl facem cu rândul, cine ține cele mai multe și după aia ăla se unește, așa că trebuie să fugim. Fuck that, fugi!
Vezi că e să mare aici. Uite butonul la Trump. Nu, adio lume. Hai să vedem dacă timp filmăm. Filmăm de... Trump! Eu rog Trump! Filmăm de 4 minute. La câte minute închidem? Nu știu, la... Stai o secundă. O să scriu ceva foarte educativ. Să nu arăți în chat, da? Stai că scriu ceva pe Skype. Vezi că am scris ceva pe Skype. Dacă ai primit. Stai, trebuie să văd dacă am trimis. Nu l-am trimis. Uite-te acolo pe Skype să vezi. Uite-te bă pe Skype. I am rip. Uite-te bă pe Skype să vezi dacă ai primit asta. Mamă, tu ce... Fraiere, bă, unul s-a despărțit în toate bucățile, numai să mă mănânce. LOL. Și nu te-a mâncat? Și nu mai poate să mă mai mănânce. LOL. E prea troll jocul. Fuck up. Ia mă, hai. Bum! Bă! M-a folosit puterea că n-am murit. Fuck, m-am mâncat. Bă, mi-a folosit puterea. Bă, închid aici filmarea, dar să-i spun cât am filmat. Filmăm de 6 minute. Bă, lasă vreo 10. Sau, nu mă, hai mai mult, că pe bune. 10, că după aia mi-am mult la randare, că n-am... Să mă uit la un videoclip de 10. Fuck. Bă, dar trebuia să filmezi și tu. De Pana. parcă te auzi tu. Ce bă, da, uite. Bă, mă asculți? Mă asculți? Rare și pe val doar atunci când trage apa. Lol. Da, și tu când ești ceva? Mă mâncă unul, vreau unul să mă mânce de viu. Sunt prea tânăr să mor. Nu, vreau instalez actualizarea, nu înțelegi? E jegos rău Steam-ul ăsta. Te pune să instalezi, dar nici măcar nu vrei. Te obligă. Nu Steam-ul. Mă enervează, tot într-un notificări, nu s-a putut actualizarea. Bă, de parcă mie îmi pasă, vreau să mă joc cu Windows, nici măcar am apăsat pe închidere și ce se întâmplă după aia? Ia. Ok. Îmi apare că se actualizează. Nici măcar nu i-am dat voie. Da, deci, da, cam atât a fost acest episod. Episodul a fost făcut la Caterinca. Și da, ăsta a fost episodul nostru, pentru că episodul ăsta a fost făcut la Caterinca. Adică, nu știu. Păi da, l-am făcut la Caterinca, adică am vorbit, am vrut ca proștii și nu ne-am jucat deloc în pana mea. Ok. Ok, deci da, cam atât a fost acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem și noi la acest episod 10, hai să zicem 5 like-uri, ca să nu vă oblig. Da. Și da. Oricum, eu am fost la Caterinca, să nu mă credeți că așa sunt ciuciu. Ok, da. Cam atât a fost acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. El a fost Rareș. Bă, da, să fac și outro. Eu am fost Sorin, el a fost Rareș și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa. Pa! Apăs de 2 ori ca să închizi.